Clinica privată de gastroenterologie și medicină internă MediIntern, aflată chiar în centrul orașului Buzău, este o unitate medicală specializată în diagnosticul și tratarea tuturor afecțiunilor aparatului digestiv, ficatului și pancreasului, indiferent de gradul de complicație. Ne aflăm în laboratorul de endoscopie, lângă aparatul cu care se efectuează explorarea endoscopică a tractului digestiv, explorare digestivă superioară și inferioară. Ambele manevre, ambele explorări se pot efectua cu anestezie generală, prin colaborare cu unul dintre cei mai buni medici anesteziști. Unitatea este dotată cu aparatură medicală modernă, fiind asistată de cei mai buni specialiști care aplică metode moderne de diagnostic și tratament. Post-investigația cu anestezie, pacientul este plasat la nivelul salonului cu post-anestezie, unde monitorizarea funcțiilor vitale se continuă cu administrare de oxigen. În premieră pentru județul Buzău, Clinica MediIntern a introdus testarea prin FibroScan, o investigație care se efectuează doar în 2 centre universitare, București și Iași. Investigația este simplă, nedureroasă și neinvazivă, fiind recomandată în special pacienților care suferă de hepatite, ciroze și alte afecțiuni ale ficatului. Avem FibroScan-ul care pe scurt, înlocuiește puncția hepatică. Este o investigație care se face ca o ecografie, deci foarte simplu, obținem rezultatul imediat, nu are niciun fel de consecințe asupra pacientului și ne dă o exactitate de aproximativ 90% în privința sănătății ficatului investigat. Mai mult, de la 1 august, printr-o colaborare cu Casa Națională de Asigurări de Sănătate, pacienții pot beneficia la Clinica MediIntern și de servicii medicale gratuite cu trimitere de la medicul de familie sau specialist. Pacienții vor avea posibilitatea să fie spitalizați pentru o zi în cadrul unității medicale. Totodată, în luna august, pacienții vor beneficia gratuit în cadrul clinicii de testări rapide a hepatitei C și electrocardiograme. Începând cu data de 1 august, prin colaborare cu Casa de Asigurări de Sănătate, vom efectua aceste investigații în cadrul internărilor de zi, ambele investigații fiind efectuate în mod gratuit. În încercarea noastră de a veni în ajutorul pacienților, am reușit să încheiem contract cu Casa de Asigurări pentru internări de zi, activitate pe care o vom începe la 1 august. Unitatea de gastroenterologie și medicină internă MediIntern se află în municipiul Buzău, lângă sediul vechi al poștei. Programările se fac la numărul de telefon 0374 053 280.